Hello, I'm Yuli from EnglishEngleza. Bună, sunt Yuli de la EnglishEngleza. This is the second part of the video lesson about the 25 most common verbs in English. Aceasta este partea a doua a lecției video despre cele mai frecvente 25 de verbe din engleză. For an explanation about the different forms and conjugations, please watch the first part of this video. Pentru explicația diferitelor forme și conjugări, vă rog să urmăriți prima parte a primului videoclip. The link is in the description below this video. Linkul este în descrierea de sub acest videoclip. Now let's go on with our list. Acum să continuăm cu lista noastră. Get, A primi, a obține, a deveni. gets, got, got. In British English, În engleza britanică, gotten. In American English, în engleza americană. getting. Did you get my email? Ai primit e-mailul meu? Yes, I got it this morning. Da, l-am primit în dimineața asta. Have you got a car? Tu ai mașină? He is getting old. El devine bătrân, cu sensul el îmbătrânește. Say, A spune. says, said, said, saying. What did you say? Ce ai spus? I said, it's time to go. Am spus, e timpul să plecăm. We cannot go without saying goodbye. Nu putem pleca fără a spune la revedere. Make, A face. makes, made, made, making. I'm going to make you a sandwich. O să-ți fac un sandwich. The kids are making a lot of noise. Copiii fac mult zgomot. This shirt is made of silk. Cămașa asta e făcută din mătase. Know, A cunoaște, a ști. knows, knew, known, knowing. Do you know him? Îl cunoști? Îl știi pe el? Yes, I've known him for a long time. Da, îl cunosc de mult timp. Who knows the answer? Cine știe răspunsul? She knew all the risks involved. Ea cunoștea toate riscurile implicate. Think, A crede, a se gândi. thinks, thought, thought, thinking. What do you think about this? Ce crezi despre asta? I thought you said something. Credeam că ai spus ceva. Wait a minute, I'm thinking. Așteaptă puțin, mă gândesc. I've been thinking about you. Mă gândesc la tine. Take, A lua. takes, took, taken, taking. He took my bicycle. El a luat bicicleta mea. I'm taking the bus. Eu iau autobuzul. Could you please take a photo of us together? Poți să ne faci, te rog, o fotografie împreună? He should have taken that job. El ar fi trebuit să ia slujba aceea. Come, A veni. comes, came, come, coming. I've come to see Victor. Am venit să-l văd pe Victor. Please come in. Vă rog, veniți înăuntru. He's coming in a few minutes. El vine în câteva minute. He came home late last night. El a venit târziu acasă noaptea trecută. Want, A vrea, a dori. wants, wanted, wanted, wanting. What do you want for your birthday? Ce vrei de ziua ta de naștere? I came to Britain because I wanted a better life.
Am venit în Marea Britanie pentru că am vrut o viață mai bună. She wants Jim to come to the party. Ea vrea ca Jim să vină la petrecere. He'd always wanted to go abroad. El voise întotdeauna să meargă în străinătate. Use. A folosi. Uses. Used. Used. Using. May I use your phone? Pot să folosesc telefonul tău? I think Elena is using you. Cred că Elena te folosește. My parents have never used this before. Părinții mei nu au folosit așa ceva până acum. We used 3 gigabytes of data last month. Noi am folosit 3 GB de date luna trecută. Find. A găsi. Finds. Found. Found. Finding. I can't find the car keys. Nu găsesc cheile mașinii. Never mind, I found them. Nicio problemă, le-am găsit. The main problem is finding the right name for your business. Principala problemă este găsirea numelui potrivit pentru afacerea ta. Give. A da. Gives. Gave. Given. Giving. I'll give you a call around 8, okay? O să-ți dau un telefon în jur de 8, bine? Give me the letter, please. Give it to me. Dă-mi scrisoarea, te rog. Dă-mi-o. This is the ring which was given to her by her mother. Acesta e inelul care i-a fost dat de către mama ei. She gave it to me last year. Ea mi l-a dat mie anul trecut. Tell. A spune. A zice. Tells. Told. Told. Telling. I'm telling the truth. Eu spun adevărul. But you told me something else yesterday. Dar mi-ai spus altceva ieri. What did you tell your dad about me? Ce ai spus tatălui tău despre mine? Work. A munci. A lucra. Works. Worked. Worked. Working. Where does she work? Unde lucrează ea? She works at a bank. Ea lucrează la o bancă. Last year she worked for a law firm. Anul trecut a lucrat la o firmă de avocatură. How does this work? Cum merge asta? Cum funcționează asta? How does this machine work? Cum funcționează aparatul ăsta? Call. A chema, a apela, a suna. Calls. Called. Called. Calling. Hey, your mom's calling you. Hei, te sună maică ta. Did you call me? M-ai chemat? Sau m-ai sunat? Yes, I called you 3 times. Da, te-am chemat de 3 ori. Sau da, te-am sunat de 3 ori. Call the next candidate, please. Chemați următorul candidat, vă rog. Ask. A cere, a întreba. Asks. Asked. Asked. Asking. What's your name? She asked. Care e numele tău? M-a întrebat ea. Ask David to help you. Cere-i lui David să te ajute. How much is he asking for his car? Cât cere el pe mașina lui? He's asking 3,000 euros. El cere 3.000 de euro. Try. A încerca. Tries. Tried. Tried. Trying. She's trying to find a new job. Ea încearcă să găsească o slujbă nouă. Let's try again. Hai să încercăm din nou.
We tried the skis before we bought them. Noi am încercat schiurile înainte să le cumpărăm. Need. A avea nevoie, a fi necesar. Needs. Needed. Needed. Needing. He needs help with his homework. El are nevoie de ajutor cu temele lui. I need to go to the toilet. Am nevoie să merg la toaletă. More blood donors are urgently needed. Mai mulți donatori de sânge sunt necesari urgent. The house needed painting. Casa avea nevoie de zugrăvit. Leave. A pleca sau a părăsi sau a lăsa. Leaves. Left. Left. Leaving. I'm leaving tomorrow morning. Eu plec mâine dimineață. Oh no, I left the keys in the car. Oh, nu, am lăsat cheile în mașină. She's leaving you. Ea te părăsește. Leave me your number just in case. Lasă-mi numărul pentru orice eventualitate. Look. A privi, a se uita sau a arăta. Looks. Looked. Looked. Looking. Look at him. Uită-te la el. He looks so tired. El arată așa de obosit. Now he is looking at us. Acum el se uită la noi. Feel. A simți. Feels. Felt. Felt. Feeling. I'm feeling better today. Eu mă simt mai bine azi. He felt her hand on his shoulder. El a simțit mâna ei pe umărul lui. This material feels like velvet. Materialul acesta se simte precum catifeaua. See. A vedea. Sees. Saw. Seen. Seeing. She should see a doctor. Ea ar trebui să vadă un doctor. The doctor is seeing somebody right now. Doctorul vede pe cineva chiar acum. Have you seen this movie? Ai văzut filmul ăsta? I saw it last week. L-am văzut săptămâna trecută. I hope you enjoyed our lesson about the 25 most common verbs in English. Sper că v-a plăcut videoclipul nostru despre cele mai frecvente 25 de verbe din engleză. Don't forget to give us a like, a share, or to subscribe to our channel in case you like this video. Nu uitați să ne dați un like, un share sau să vă abonați la canalul nostru în caz că v-a plăcut acest videoclip. Until next video, I wish you all the best. Până la următorul video, vă doresc toate cele bune. Goodbye. La revedere!